Prețul mare al electricității afectează siguranța națională, securitatea României. Este scris negru pe alb în strategia pe care a prezentat-o președintele României astăzi. Asigurarea securității energetice și a unor prețuri accesibile pentru cetățeni și competitive din punct de vedere economic. Așa se face vorbire în strategie despre facturile noastre, dar mai ales despre prețul energiei pentru business, pentru economie. L-am invitat în studio pe Ciprian Cherciu pentru a discuta subiectul. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc pentru invitație! E foarte interesant ce urmează să se întâmple, pentru că ce am citat eu este un soi de obiectiv, de directivă. Trebuie ca tot felul de instituții din România care au în atribuții tot ce ține de asigurarea independenței energetice, de asigurarea securității energetice, acum trebuie să se pună în acțiune pentru ca într-un obiectiv de timp, nu știm care, să obținem prețuri accesibile pentru cetățeni și competitive din punct de vedere economic. Mă bucur că a fost introdusă tema asta în strategie. Respectă și directivele și direcția europeană. Până la urmă, multe state din Europa au făcut ceea ce noi ar trebui să facem în perioada următoare. Și când vorbim despre securitate energetică, vorbim despre capacitatea de a-ți produce într-o măsură cât mai mare energia pe care o consumi. Și aici se referă foarte mult la partea de energie electrică și producția din surse regenerabile. Dar nu vorbim despre regenerabile pentru impactul pe mediu, pentru că știm că tema asta nu este temă în România. Partea de mediu este oarecum secundară. Pe noi ne interesează mai mult cât ne costă energia. Resursele regenerabile, asta însemnând eolian și solar, în principal, sunt capacități de producție care pot fi deschise foarte rapid, pot fi înființate foarte rapid. Și solarul și eolian. Este mult mai greu să faci o hidrocentrală, vorbim despre perioade foarte lungi de timp, nucleare și așa mai departe. Aici deja este altă poveste, vorbim de decenii. Avem și acolo, în strategie, se vorbește și despre nuclear, despre faptul că trebuie să dezvoltăm și acele. Cum? Da. Inclusiv prin creșterea investițiilor în exploatarea gazelor din Marea Neagră, a producției energiei regenerabile și a energiei nucleare. Poate măcar un lucru reușim să separăm în seara asta. Foarte multă lume s-a bucurat de exploatarea de gaze din Marea Neagră. Da. Și este un lucru foarte bun că avem acea resursă. Doar că trebuie să folosim acea resursă cu cap. Gazele nu trebuie folosite în rezidențial. Pentru că în rezidențial nu consumi gazul ăla eficient, nu obții un randament economic suficient de bun. Dacă investești, dacă folosești gazul pentru petrochimie, pentru echilibrarea rețelei, să produce energie electrică, să echilibrezi rețeaua, atunci gazul respectiv are o valoare adăugată mare și poți să câștigi într-adevăr. Dacă l-ardem în centrala de acasă, nu e bine. Nu este bine, dincolo de faptul că nu este eficient, este și periculos, după cum s-a văzut, și este o resursă foarte scumpă. Noi vedem acum un preț la gaz care este plafonat, nu va mai avea plafonare anul viitor, deci acum vedem un preț plafonat care deja este oricum mare. Deci gazul este o resursă scumpă pe care trebuie să o folosim cu cap și trebuie să folosim cât mai multă energie regenerabilă. Și aici vine o cuplare cu partea de stocare și se vorbește în strategie și despre stocare. Regenerabile plus stocare pot fi lansate și pot fi finalizate proiecte pe termen foarte scurt. Adică putem vedea 6 luni, 12 luni, putem vedea un impact în facturi. Deci dacă într-adevăr instituțiile statului se pun pe treabă și vedem niște proiecte concrete de investiții în capacitățile de stocare și stimulăm în continuare ca oamenii să-și monteze panouri fotovoltaice pe casă, dublăm cu eoliene, dublăm cu stocare, chiar la oameni acasă, da? Cum am avut programele Casa Verde cu panouri, am putea să avem panouri și baterii și lucrul ăsta ne-ar duce într-o poziție în care să ne producem foarte multă energie singuri. Și securitate ce înseamnă? Securitate înseamnă să îți poți desfășura activitatea vitală a statului sau a familiei, putem să o reducem la scară mică sau să o ducem la nivelul statului, într-o situație de criză. Într-adevăr, într-o situație de criză, fie că vorbim de dezastre naturale, de război, de atacuri cibernetice, despre orice fel de situație, faptul că poți să-ți produci 20-30% din energie descentralizată îți asigură funcțiile vitale. În casă ai lumină, ai un pic de căldură, instituțiile statului pot funcționa, îți mergi spitalele și așa mai departe. Și aici este punctul foarte important pe care rezolvă stocarea. V-ați aștepta ca vreodată cineva în România să le spună cetățenilor: interesul nostru în țara asta este să ne încălzim cu electricitate? Dau un exemplu. Poate că interesul este să ne încălzim cu cărbuni sau cu păcură, dacă ăla este interesul. Dar să ne spună cineva și de acolo să decurgă:
De exemplu, panourile să fie subvenționate, dacă nu în totalitate, măcar o parte din preț să fie suportată de stat. Sau, pentru achiziționarea panourilor să fie niște credite care să aibă niște dobânzi speciale, mai mici decât creditele pe care le iei pentru a-ți cumpăra o mașină sau pentru un credit de consum. Da? Lucrurile astea se decurgă, cum spun, unele din altele, pentru că asta este strategia României. În 20 de ani, în 15 ani, în 10 ani, să ajungem... S-a întâmplat asta vreodată? Ne-a zis cineva vreodată asta? Nu s-a întâmplat, dar e foarte interesant că ați punctat finanțare în condiții preferențiale. Și nu sunt preferențiale pentru că vrem noi să fie preferențiale, ci pentru că este un risc mai mic. Obiectivul României, dacă ăla e obiectivul României. Exact, dar și băncile au un risc mai mic, pentru că atunci când îți dau credit pentru o mașină, mașina, de exemplu, vine la pachet cu alte costuri suplimentare, motorină, asigurări, reparații și așa mai departe. În momentul în care ești finanțat de o instituție, de o bancă, pentru un sistem fotovoltaic, să spunem, cu baterie, acel sistem îți reduce cheltuielile. Gradul tău de îndatorare scade. Într-adevăr, apare o rată de 100 de lei, de 1000 de lei, nu contează decât, dar îți scad costurile lunare, ceea ce înseamnă că pentru banca respectivă există un risc mai mic. Deci se pot face finanțări cu dobândă preferențială, mai ales dacă statul ar susține direcția asta. România însă va fi pusă în această dilemă. Se află aparent deja în această dilemă. Toată lumea visează la 2027, momentul în care vom deveni cel mai mare producător de gaz din Uniunea Europeană. Ce să facem cu gazul ăsta? Umplem țara de țevi și dăm drumul gazului ca să-l ardem în centrale? Dumneavoastră spuneți că nu, e ilogic. Nu asta ar trebui să se întâmple. Din două motive. Putem să vedem Norvegia, care este o țară care produce, este cel mai mare producător de gaz. Cea mai bogată țară din Europa, datorită resurselor sale de hidrocarburi. Ce face Norvegia? Exportă tot gazul și folosesc energie electrică pentru absolut toate activitățile, de la mașini până la încălzire și tot ce vreți dumneavoastră. Consumul mediu pentru o gospodărie din Norvegia depășește, dacă nu mă înșel, 20.000 de kWh pe an. La noi este undeva la vreo 3.000. În Norvegia, țară organizată, se întâmplă cum zic eu, oamenilor li se spune, nu spune centrală pe gaz că o să plătești aiurea. Puneți calorifere electrice în casă, puneți o centrală pe electricitate, pentru că asta e varianta ieftină. În casa omului, totul e electric. Oamenii au ajuns într-un punct de educație, într-un punct în care educația primită de la părinți, tradiția, îi face să nu meargă pe soluția. Nu există opțiunea asta cu gazul. E ca și cum aș veni acum și dacă v-ați construi o casă nouă, nu există. Aproape că nu există, dar doar în discursul nostru există și este o percepție greșită că, într-adevăr, gazul este mai ieftin decât să te încălzești cu lemne, de exemplu, dar este mai scump decât să te încălzești cu o pompă de căldură. Haideți să vorbim puțin, că e foarte important, despre cât de împovărate sunt companiile acum din cauza prețului electricității din România, cum de s-a întâmplat ca țara asta să aibă cea mai scumpă electricitate, ne lăudăm peste tot că suntem hub energetic, că avem resurse, că putem, dar avem cele mai scumpe facturi de electricitate, iar asta îi arde rău de tot pe cei care fac business, pentru că pot produce, acum poți să faci această comparație, poți să produci mai ieftin în altă țară din Uniunea Europeană, chiar și din regiune, decât în România din cauza electricității. Acolo unde și strategia vorbește despre asta. Vorbește, am văzut că este punctat lucrul ăsta. Companiile care au decis totuși să rămână în România, să producă aici, au acest handicap, pornesc într-o piață foarte competitivă la nivel european și la nivel internațional, deja cu un handicap cu acest preț mare la energie. Au fost care și-au instalat capacități de producție prin solar și stocare, evident, pentru că e foarte greu să muți o fabrică. Problema este că poate că nu vor pleca investitori din România, dar cu siguranță nu vor veni. Nu vin alții ca să aibă o bătaie de cap. Și problema nu a fost pe de-o parte prețul și pe de cealaltă parte schimbările foarte dese și bruște în strategia, nu pot să-i spun strategia, în acțiunile politice legate de energie, că nu era o strategie. Dacă era o strategie, era bine. Deci am avut, ba avem plafonare, ba nu avem plafonare, prețul e mare, prețul e mic, compensăm noi până la 1 leu, ba nu compensăm până la 1 leu. Într-un climat de incertitudine, companiile nu își pot face un business plan. Și se vorbește foarte clar în această strategie și știu companii care au luat decizii să nu investească în România și lucrul ăsta s-a întâmplat în ultimele 6 luni. Companii mari, importante pentru România, care și-au
amânat investițiile și am avut și o scădere a investițiilor directe în România exact în această perioadă. Ba punem panouri, ba nu punem panouri, ba luăm mașini electrice, ba nu luăm mașini electrice, dar schimbări de astea la 180 de grade. Gândiți... Inițial, montarea de panouri fotovoltaice era subvenționată de stat, după care am aflat că sistemul energetic gâfâie de atâta producție și că n-are ce să facă cu atâta producție, așa și cu mașinile electrice. Le-am subvenționat și după aia am oprit tot. Ca să-i dăm drumul puțin și banii n-au fost consumați. Gândiți-vă că avem două situații. Situația, se vorbește despre industria automotive și a discutat inclusiv domnul președinte Ca fiind un avantaj al României. Exact, e un avantaj. E aici pentru că este o industrie care produce foarte mulți specialiști, ingineri. E o industrie cu valoare mare. 30% din exporturile României vin din industria auto. Și vedem un producător care investește bani într-o fabrică în România ca să producă mașini electrice, produce 3 modele în România și fix în anul în care lansează acele mașini, noi avem cel mai mare fiasco în programul Rabla, care funcționează de 20 de ani. Deci lucrurile astea trebuiau să rămână, pentru că nu aveau o justificare economică să nu rămână. Eu înțeleg că sunt niște bătălii politice, dar sunt mărunte. Pe noi ne interesează ca într-adevăr România să progreseze industrial și nu putem ca niște bătălii politice mărunte să afecteze investițiile pe termen lung în România. Mulțumesc, Ciprian Cherciu, în studioul Digi24. Luăm o scurtă pauză și când ne întoarcem vorbim tot despre strategia națională de apărare.